Și bine v-am la un episod. De data asta mergem să furăm vișini! Da. Și mă scuzați că n-am mai postat de mult, n-am mai postat pentru că nu creșteam în abonați, like-uri puține, vizionari. Ce să zic. Deci, hai să vedem. Continuăm de acolo! Continuăm Hai, pe drum. ce-au ales? Vă gândiți că nu o să mă duc singur, o să mă duc cu Răzvi. Și dacă vreți să-l cutați, aveți canalul în descriere, Da, Răzvan Vipera. Și mai încă doi Și mai prieteni. încă doi prieteni care... O sosit! Haide. O sosit, oamenii. Mic, Vin aici. Mic! Și unul mai mare, unul cât noi. Salut! Hai, da, continuăm de acolo, continuăm de acolo. Acum mergem spre Cireș, ajuns! suntem aici cu bicicletele de val. Păi nu știu pe aici. Imediat am ajuns, da, uite, acolo. Deci dacă vă întrebați cum aveam noi de locul ăsta, treceau un prieten de-a meu, cred că tu Răzvi. Răzvan a trecut pe aici și au zis că, na, au văzut niște, așa ceva, niște vișini. Și-au zis că de ce, și-au zis că de ce să nu mergem să filmăm. Și asta să facem poze de timeline. Hai, dar să o fac. Hai să facem poze de timeline. Dacă facem după aia, treceți că încet. Trebuie să filmez. Asta e iubirea, bă. Bă, nu s-a făcut ca lumea, dar... O să ca lumea, băieți. E foarte Uite bine. aici. Bună, bună. Mi-a pus am făcut poză. Sper că nu se va fac poză. Uite-l, băieții. Ce teordeala. Uite aici ce roșii vezi, băieți. Bă, încet, bă, mai încet, bă, că să nu văd omul. Uitați aici, băieți. Băieți, uitați-i, hai să focalizeze. Deci chiar sunt roșii. Filmează sus. Uite acolo. Uite pe omul care fură. Omul. Mamă, hai să fugim. Deci ne-a speriat din cauza lui femeia aia. Te sperii în loc, pe aici trece oameni și ne vede pe noi aici. A, ce bună. Sunt toate roșii, băieți, dar nu știu cum se vede pe cameră, dar toate roșii. Smov aproape. Sunt vișine, nu cireși. Alții cred că și în comentarii că-s cireși, v-ați mințit. Uitați aici. Focalizează pe Adana. Arată pomul. De repede. Pomul nu putem să trecem dincolo pentru că peste de altă. Bă, ce? Ține tu camera. Puteți sta ce fură. Ce Marius. Bă, mă întreb, bă, că poate fi oameni. Bine. Nu se focalizează. Dați acolo 10 like-uri să strângem pentru partea a doua. M-ați dat 20 de... Mai încet, bă, mai încet, ce speră ăsta? Uite aici. Focalizează? Așa nu spre așa roșii, dar Da, altele mari și roșii. Mov, adică. Cum ne place nouă. bă, spune deja, mă. La bune. Hai să închidem și noi. Bă, dar ce bună. Că trebuie să ne băgăm câteva în buzunar. Ne băgăm buzunar? Da. Hai, da. Uitați aici, mamă, ce bune sunt. Ce Marius. Eu, băi, din capul. Foarte bun, uite, ăsta pică din dar nu te urcat în pământ. Nu m-am urcat. Stați, mă, uite, ăsta mic nu poate să se iei. Dați un like și ajutați-l să se iei. Hai, copii, pirul. Uitați acolo, uitați acolo. Uitați acolo ce mâncă. Hai, filmează, mă. Uite acolo. Că filmează, mă. Ce face ăla? Uite ăsta micu. Ce mâncă ăsta micu? Gardul, uite aici. Gardul de susținere. Toate alea, uite acolo. Susținere, uite aici, susținere, 100%. Bă, uite omul, bă, pule. Și așa m-a jucat. 100% susținere. Dați un like. Dați un like pentru ăsta micu, uite Bă, aici. tu ne filmezi, bă. Dați mai... După cum vedeți, Am furat niște... ne-am tirat de acolo, Gata, uite ce băieții. face oamenii. Băgam. Așa, stai. Oricum nu te focalizează. Uite și pe aia în față. Deci ne-am umplut buzunarele și am plecat. Acum ne oprim pe bar să discutăm cu noi. Pe ziua de azi am ajuns. Salut! Dați like mare. Nu uitați de like și subscribe. Mare. Un mare like acolo. Că suntem pe... Abonați-vă. Oricum de YouTube nu o să mai mă las. Și dacă nu o să mai fac uite, iar abonat. urmează după cireșe. Oricum o să postez. Uitați aici. Stai cum îmi apă. Uitați ce e aici. Ia. Nu ce-au creanga, nu vreau creanga. Cum îți mai bune așa? Deci de YouTube nu o să mai mă las. Bune, bă, astea. Deci atât cu episodul de azi, vreau să încheiem, suntem și noi aici într-o Dar mai stație. bune sunt astea noastre. Și da. Auzi-ți pe Alin muzica.
Mașinile! La fie fericire lui Am așteptat mașina cu noi. Forță! Nu, Așteptăm mașina. nicio mașină. Acum mergem măcar noi la bicicletă și plecăm noi. Am lăsat jungla. Unde e a mea? Uite, asta și mie. Aici, fratele meu. Noi nu... Numai eu o să filmez toate vlogurile Poate lui. și mie răzvi. Nu mai am. Salut! Deci, nu uitați de subscribe, like, că mă ajută foarte mult. Deci, atât am vrut să vă spun. Și ne vedem pentru partea a doua la Cireș, o să mergem și la Cireș, pentru partea a doua măcar 5 like-uri. Nu cel mult, 5 like-uri, că na, 5 abonați, nu sunt prea mulți. Deci din 52, sau câți am, da, 52, sper că măcar 500 de like. Hai, deci v-am pupat. Ciao, les!